Ia. Hai, de la mama. Hai. Maia. Adu sticla în față. Da, fata, da. Da, mămică, da. Hai. Hai de la mama. Hai, vină încoa. Vină încoa. Lasă-o. Maia, lasă. Lasă sticla. Lasă-o. Nu vrei? De ce nu vrei? Lasă sticla jos. Mă, tu n-auzi. Hai că am plecat, papa. Papa. Hai. Maia. Maia. Sus. Sus. Hai, lasă-o. Lasă-o. Ia. Hai. Maia? Maia? Stai jos. Stai jos. Bravo, fata, bravo. Bravo. Unde iubite? Stai jos acolo. Bravo, fata, bravo, bravo, bravo. Hai, la sticlă. Ce-i acolo? N-ai voie? Maia? De sticla, hei! Maia? Maia? Ești de acolo. Maia. Vină încoa. Stai jos. Stai aici. Maia.